Bine te regăsesc la Inspirația de Luni. Eu sunt Alina. Dacă îți place conținutul canalului meu de YouTube, te rog să te abonezi. Iar dacă vrei să fii la curent cu cele mai noi postări, atunci apasă și clopoțelul. Astăzi îmi doresc, în primul rând, să te invit la webinar. Webinarul va avea loc săptămâna viitoare, pe data de 5 aprilie, de la orele 19, iar invitata mea specială va fi Ana Maria Rențea, absolventă a masterului de antropologie din cadrul Facultății de Sociologie București și care în prezent își scrie teza de doctorat. Subiectul tezei este frumusețea. Frumusețea noastră, cea de toate zilele, pe care o vom privi din multe puncte de vedere, din multe unghiuri, exact așa cum ar fi bine să o facem de fiecare dată. Pentru că frumusețea este ceva care ne înconjoară, despre care vorbim, despre care gândim, despre care simțim și este bine să o privim din multe unghiuri. De asemenea, îmi doresc nespus de mult să te invit să faci un bilanț. Astăzi este 29 martie. Mai sunt câteva zile și se împlinesc 3 luni de când a debutat 2021. De aceea, astăzi poate fi o zi de bilanț. Dar nu știi ce fel de bilanț? Ei bine, te invit să faci un bilanț al bucuriilor, al lucrurilor minunate care ți s-au întâmplat de la 1 ianuarie și până astăzi. E foarte important ca din când în când să facem câte un bilanț al lucrurilor bune care se întâmplă, al bucuriilor, indiferent cât ar fi de mărunte sau cât ar fi de mari, pentru că în felul acesta ne menținem optimismul și entuziasmul și ceea ce este cel mai important, încrederea în viață și dorința de viață. Așa că te invit cu drag să faci bilanțul tău al bucuriilor și să ne revedem cu bine la webinar lunea viitoare.